la microbuze, probabil că este inevitabilă o majorare, deoarece la momentul actual, chiar dacă luăm în considerație doar costul carburanților și materialelor lubrifiante, uleiilor, etc., deci taxa de 3 lei nu mai acoperă necesitățile. De aceea, dacă chiar facem o comparație, în anii 2008-2009, microbuzele erau, să nu spun greșit noi, dar comparativ noi, practic acum dumneavoastră pe itinerarele din Chișinău aproape că nu puteți găsi microbuze noi, pentru că este foarte greu să le cumperi și să restitui cheltuielile suportate la procurarea acestor unități de transport.